Ce să vă mai explic? Noi am zis să o luăm ca atare și am plecat la... o supă la plic. Nu, rima era că am plecat la mare, nu la mic. Da, frate, păi ce să faci? Acum dacă tot e faza asta cu weekendul ăsta prelungit, am zis să ne lungim și noi un pic mai mult. Am avut o săptămână destul de complicată pentru cine și aduce aminte de povestirile peripeților mele, începând de luni și până luni, așteptându-te să suni. Andy, auzi, mă? Bă, și că e liber și luni. Stai, nu contează că noi muncim când vrea pula noastră. Fraților, am ajuns în Constanța, unde știți mai de mult a murit Franța și unde trag fetele clanța. Dar unde și băieții au, bineînțeles, Faianța. nu, au leganța, frate. Fine, E știi? Leganța. Ia zi, Simi, cum te simți după 5 ore de condus? Că ai mai dat și la urs. După 5 ore de condus, să mai tot mergem vreo 20 de metri. Da, eu cred că mergem pe la asta noi, pe la pocnitori pe acolo. Poc. Asta, uite. Băgă, legă, bam. Legă, wow. Toți grei. Frate, dar sunt mulți grei, să mor eu, uite. E plin de grei. În România e plin de grei, numai de grei e plin. Pe aici, da? Pe aici. Da. Auzi, bumții, unde se auzea, frate, la... Acolo se auzea. E plin de grei, frățioare. În seara aceasta, la Mangleală TV, seara greilor, la Fratelli și Sunwaves. Ești frate, de la ce televiziune sunteți, mă, că băi, dă-și mie 2 lei. De la ce televiziune sunteți, băi, nu mai băga lumina aia în față și deja mă enervez, dă-și mie 2 lei. Hai că stai aici cu nebunul, cu Dorel, cu Mirica, cu handicapatul, cu Vasile, cu Jean, cu toți ăștia, cu ambasadorul, cu... Bună seara, doamnelor și domnilor, suntem în stațiunea Mamaia, unde este mare învălmășeală. Toți tinerii din București sau din toate orașele țării au venit aici să se distreze. Noi trecem strada, sperăm să nu ne calce mașina. Și dacă vreți să alegeți un pachet turistic, să sperăm că... Oho! Pe Mangleală TV! Numai Mangleală, da? Hai să mergem la mai, hai să mergem la ei. Nu, lasă că... Vreți să ziceți ceva, da? Da. Hai pentru Mangleală TV. Noi vrem să manglim. Bună seara, cum vă numiți? Rosoca mă numesc. Rosoca, eu sunt George, încântat de cunoștință. Pentru ce ați venit în Mamaia în această seară? Să ne îmbătăm, să punem banii și să găsim gagici. Și eventual și femeile. Aia e pe ultimul plan, înțelegi? Femeile pe ultimul plan? Pe primul, da? Vă pupăm. Pupăm, pa. C'est bien ça, Waves, hein? Où sont les meufs? Là-bas? Elles sont pas avec toi, hein? Elles sont pas avec moi, non, pas encore. Vous aimez les Roumaines? Bah. Bien sûr. Elles sont très sympas? Mais les Roumains aussi Sont pas proches des Françaises? Comme... Non, elles sont plus jolies, Plus jolies? Ouais, plus jolies. Sunwaves, c'est génial, c'est formidable. Je suis très content d'être ici. Je présente Bruxelles et on aime bien ici. Roumanie, c'est génial. Do you speak English or Romani? Non, français. Romani. Da, vorbesc puțin română. E foarte frumos aici la Sunwaves, Mamaia. Vă invit pe toți aici să vă distrăm. Mulțumim frumos! nouă ceva pentru Viața Clubului, aici pentru emisiunea Viața Clubului. Bună seara! Mă vede Amanta, lasă-mă. Armata? Mă vede Amanta, am nevasta, Amat. Mă duc acum la club. Bărbatul ideal are mașină.
Tânăr musculos, vorbă puțină. Ha? Fiți atenți aici ce... Astea, verzituri prăjite, să fac mari verzituri prăjite. E și celofan. Nu mai distrați-vă, distrați-vă băieți. Luăm un interviu. Hai pentru viața clubului. Pentru emisiunea Viața Clubului. Bun. Bună seara, pentru ce mergeți la Sun Waves în seara asta? Pentru distracție, Pentru efectiv distracție. să-l văd pe Marco Carola să mă distrez. Marco Carola, nu v-ați săturat de Marco Carola? Nu m-am săturat de Marco Carola niciodată. Abia a început să dea. Să dea? Abia a început să dea? Abia a început să Auzi, dea, așa auzi? am auzit Abia la a început să radio. ia sau să dea? Să ia? Auzi? Am și o întrebare pentru tine. Vrei niște boabe? Ce este alea, babe? Niște boabe! Porumb? Ha! Helmans! Elmas aici, ia uzi. Sigur! Boabe Elmas! Băieți, mâncați, Dar despre ce boabe luați credeți câte că vreți. vorbesc? Despre nicio boabă, dragul meu. Ai auzit de Dom Perignon? Voi de ce râdeți aici pe acest tachea? De ce râdeți aici? Stau aici Distracție pe de lângă distracție, noi. câștiga niște boabe. În seara asta. Nu, niște boabe din astea. Vezi că Elmas. e- Ne dăm pe ele? 50 de lei bucata. 50 de lei bucata. 50 de lei bucata? Eu știam că e 5 lei. Vrei să mă Și la fraierești ce, la astea? acum? La astea? Vrei să mă fraierești? Da, astea sunt 5 lei, maxim Vezi 6 că astea lei. sunt boabe Yellow Porumb. Yellow porumb? Ok, am înțeles. Bun băieți, distracție plăcută și vă pup. Hai pupă, Pupă, dai un mă, pupic pupă. aici pentru Mangleala TV. Hai, te rog. Vă pup. Ceau. Mulțumim frumos. Domnule, noi vă plătim să ne vindeți gogoși? Nu ne vindeți gogoși? N-aveți gogoși? Întâi ne plătiți și după aia. Întâi vă plătiți și mai ne dați gogoși? Păi nu, că ne dați oricum. Că așa se vând gogoșile acum. Da? La mișto. Noi suntem de la Mangleala TV. De la ce? La Mangleala TV. Ok, și voi ce ne dați? Mangleala! Ok, Voi ne vindeți gogoși și noi vă dăm Mangleala. ok. Bună seara, pentru ce mergeți la Sun Waves în seara asta? Ca să ne distrăm. Să vă distrați? Da. Deci ce părere aveți despre Sunwave, domnule? Cu domnișoara? Păi dar nu vrea domnișoara, da? Ba da, Păi nu, bărbații vor să le spunem. Super, Care? super. Super tare, nu? Super Cine, tare. domnișoara? Domnișoara e super. tare. Dar dați un pic geamul jos să vedem. Știți de la ce televiziune suntem? Haideți că vă zic, dați-i, domnule. Știți de la ce televiziune suntem? De la Mangleala TV. Sunt convinsă că sunteți de la Super Mangleala TV. Și Super. vă merge bine? Ne merge bine Mangleala, nu? Cât de bine? Foarte bine, nu? Ca și ție. Te pupic. Te pupic, papa! Ceau! Da. Hai, fată. Ce orani sunt, fată. Hashtag love, hashtag 1 mai la mare, hashtag ne distrăm. Suntem în continuare în Sfânta Seară de 1 mai, unde nici zeii nu se odihnesc. Paul, ai legătura. Da, am legătura de mărar. Băieți, băieți! Băieți, suntem de la Mangleala TV! De la Mangleala TV! Vreau să auzim cât de tare se țipă acum! Cât de tare se țipă! Suntem de la Viața Clubului! Așa? Așa, de la Mangleala TV, mulțumim foarte mult, Viața Clubului! Salut băieți, dăm un interviu mic pentru emisiunea Viața Clubului. Nu vrei? Party pooper. De mare porc, adică de porcul mare. Păi și așa se îngrașă porcul de 1 mai? E deja gras. E deja gras? Dar așa la băutură? Așa l-am luat gras. Așa l-ai luat gras, dar de unde zici mie să iau și eu? Păi e de peste tot. Păi i-a dus pe cei mai grași. Dar vezi că în partea aia îți vinde gogoși, aici măcar îți vinde ceva de mare porc. Sau de mic porc. Bagă dans! Bună seara! Suntem de la Viața Clubului, unde mergeți în seara asta? La Sunwave, tată. La Sunway să vă distrați. Mersi. Dacă ai avea un lat, ce nume ai pune? Nu știu. N-am Eu nicio i-aș idee. pune cu Caracea, pentru că mi-aș invita prietenii acolo
Și aș pune să cânte la cucaracea, la cucaracea. Da, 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 da. Bravo, mă, și le ia de niște păp. Salut, bă. Iau de la pușcărie aici. Ce se dă pe gratis? Ce se dă? What's for free? What's for free? Nothing? Yeah. Then why are you waiting in the queue? Bună seara, ce faceți? Salut, ce faceți în România? Cum te numești? Wael, sunt Wael. Wael, încântat de cunoștință. Unde te duci în seara asta? Prea multe locuri. Ce? Prea multe locuri, prea puțin timp. One? Fetele încă așteaptă pe ponton. Uite-le, se uită după tine cum le filmezi. Deci le filmează acolo. Deci le filmează, vină cu asta, le filmăm. Ego la ego. I need a one dance, got a Hennessy in my hand. I have to go. Ok, see you. La revedere. La revedere! Ce mă, tu ce ne zici? Ia zine. Ia zi și tu. Scoate teancul, mă. Teancul? Ce teanc, mă? Fetelor, pe cine ați venit să vedeți? Pe Corina Țiriac, pe cine ați venit? Pe Duhul Berzei, pe cine? Exact, pe Stella Popescu. Pe Stella Inache? Sau asta Bitănescu? Bă, nu știu, tu să ne zici. Păi dar eu n-am cum să știu, tu știi. Păi Dar de pe ce te tine faci te să știi. crezi că eu știu? Păi dar bă, că ești aici în față, aștepți. Păi da, dar nu știu dacă intru, mă mai gândesc. Tot pe Marco Carola, păi da. Pe Carola. Nu v-ați săturat de Marco Carola? Nu, e prima oară pe anul ăsta. Prima oară? Și pe cine ați mai văzut anul ăsta? Pe nimeni, e prima zi când am venit. Hai cântă-ne o manea. Uite-l, pe bossul filmează, chere. Păi ăsta e boss, să-l filmez, dar poate nu vrea. Ia uite. Ați ajuns să filmați pe cioara asta să moară. Păi dar pe cioara asta, mă, că numai așa, numai cior la televizor. Ați ajuns rău, frate. De foame, de foame. Prima zi? N-ați venit de ieri? Nu. Am venit de ieri de azi. Asta se vede, nu? Asta nu e problemă, da. Avem antrenament. Și mâine mergeți la Folkiu, la Vama Veche, nu? Exact, acolo. Dar văd că îmi citești gândurile. Da, știu, păi dar sunt profesionist. Bravo, îmi place El e despre tine. profesionist, el știe. Eu sunt profesionist din mamă în fică. Cum te cheamă? Paul, îmi pare foarte bine. Natalia și mie de asemenea. Când intrați? De ce stați pe afară? Păi uite, așteptăm un prieten să vină să ne ia. Foarte bine. Nu-i așa, Deci e pe cine frumos? așteptați? Pe cel mai răvnit DJ de anul ăsta, cine este? Mă mai gândesc. Cristi Cons? Cântăm ceva de foc. Ia! Și fă mă jealous! Ia, cântă ceva. Și ca... Ce să cânt? Zi, bă, ce Despacito, cântai? cântă Despacito. Păi nu știu. Despacito. Să-l ai în ciorbă, să-l ai în ciorbă. De la mine pentru ce vrei. tine. De la mine pentru tine o șaorma cu măsline. Bagă. Ce să fac? Poți să-mi cur? Îți zici tu? Cristi Cons a terminat conservatorul, vreau să știu. Păi așa cred, da. Are diploma. De unde știi? Păi eu știu tot ce știi și tu. I-am verificat CV-ul. Păi de asta unde și știi? era Adică tot dacă nu oare. mă știi, de unde... Păi dacă Am citit și tu gândurile și eu mie? citesc gândurile, da, vezi. Vai. Bine, vă pup, te seara bună, pup, pa, pa. Hai că am uitat să dau restul. Stai așa să dau Urcă-te restul. pe mine! Hai să-ți dau restul, vrei? Ia dă rest. La cât? Mamă, ia uite ce euro are băiatul Și ăsta. eu am. Păi nu mi-l dai? No. Păi Mă și doare mai băi, sărac, de buzunarul. ce nu mi-l dai? Și eu am 20 de euro. 20 de euro. Păi da, 20 de trebuie euro, să schimb. 20 de euro, 30 de euro, 40 de euro. A, uite că ne-am fost și noi cu niște bani. Gata, la revedere. Hai să bem bere. Ce zic eu, mă, George, să mergem să aici, la Extra Blat. Să fac un blat din ăla, ca la fotbal, așa, de la gros, știi? Că e Caterinca, adică, na, putem să mâncăm un blat, știi cât blatul mănânci, frate, de pizza. Supărat sunt, Doamne, iarăși supărat, că nu am intrat la somn, supărat. Noi, eu, Mamaia, voi Vațaia? Hai, frate, din astea. Să mă termin cu din astea, auzi. Hai, la revedere, hai să bem bere, nu? Nu se bea. Hai, mai cântă ceva. Mai ține ceva. Dă banii Opa, ăștia. dar Hai, tot băi, cad scapă-ne. banii. Ideea este că pe Mangleală TV, frate, nu-ți trebuie nimic, îți trebuie doar mangleală. Foarte multă mangleală și boabe, arată-ne și nouă boabele. Da, venim la voi imediat. Ce dracu?